Încă o dată noi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel. Poate mulți dintre dumneavoastră vă întrebați de ce Victor Ponta pentru a deveni președintele României. Aș vrea să vă dau câteva argumente. Îl cunosc foarte bine pe Victor Ponta, am fost colegi și este cel mai pregătit dintre candidați să devină președintele României. Mai mult decât atât, spre deosebire de ceilalți candidați, Victor Ponta a fost alături de județul Bistrița-Năsăud și mai ales alături de proiectele de dezvoltare ale județului Bistrița-Năsăud. Din mai 2012 până în septembrie 2014, guvernul condus de Victor Ponta a sprijinit proiectele din județul Bistrița-Năsăud într-o valoare de peste 400 de milioane de euro. V-aș da și câteva exemple. 1 milion de euro pentru echipament nou la secția de radiologie a Spitalului Județean Bistrița. De asemenea, avem în momentul de față cea mai modernă maternitate din țară în Spitalul Județean de Urgență Bistrița, investiție de peste 2 milioane de euro, de asemenea sprijinită de guvernul condus de Victor Ponta. În plus față de asta, în momentul de față, în județul Bistrița-Năsăud, avem deschise peste 30 de șantiere cu finanțare de la Compania Națională de Investiții și de asemenea prin Programul Național de Dezvoltare Locală, program finanțat prin Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice și cu sprijinul premierului Victor Ponta, avem deschise peste 50 de șantiere în județul Bistrița-Năsăud și numai la drumuri comunale se lucrează în momentul de față pentru modernizarea a peste 230 de kilometri de drum comunal. Cu sprijinul lui Victor Ponta am reușit să deblocăm fondurile pentru modernizarea DN15A Bistrița-Reghin-Târgu Mureș. Tot cu sprijinul lui s-au deblocat finanțările pentru modernizarea stației CFR Bistrița. De asemenea, tot Victor Ponta ne-a sprijinit cu aproximativ 800.000 de euro pentru a putea face documentațiile tehnice de modernizare a două drumuri naționale vitale pentru județul Bistrița-Năsăud, DN17C, care pleacă din Bistrița la Năsăud, pe Valea Sălăuței, în dealul Ștefăniței spre județul Maramureș, și DN17D de la Beclean, pe Valea Someșului, până la izvoarele Someșului, prin pasul Rotunda, în Cârlibaba, la Suceava. De asemenea, sunt multe alte proiecte de investiții care sunt sprijinite de guvernul Victor Ponta și aș mai sublinia încă o dată, dintre toți candidații, cel mai pregătit pentru a deveni președintele României este Victor Ponta, un român adevărat care își iubește țara și cetățenii ei și el este cel care ne va putea face din nou mândri că suntem români. Vă rog pe 2 și 16 noiembrie să fiți alături de cel mai bun, Victor Ponta.